Slava lui Dumnezeu stă în ascunderea lucrurilor, iar slava împăraților stă în cercetarea lucrurilor. Proverbele 25, versetul 2. Un an nou, mulțumim lui Dumnezeu, și pentru a începe acest nou an, aș vrea să iau în câteva zile timp să răspund la o întrebare sau diverse întrebări care le-am primit, și anume, cum putem folosi în mod practic cuvântul lui Dumnezeu ca sabia Duhului? Sau cum putem să ne apropiem de cuvântul lui Dumnezeu? Farisei au avut legea și Domnul Iisus le spune: voi cercetați legea, dar ceea ce cercetați voi despre mine vorbește și nu mă primiți. Deci poți să ai legea scrisă, poți să ai cuvânt, dar să nu ai cuvântul lui Dumnezeu. Adică poți să reții scrierile, informații, dar să nu ai persoană lui Iisus Hristos. Dar ceea ce este important este să-L avem pe El. Nu doar să avem o carte sau hârtii. Deci voi încerca să... Nu este simplu și o să vezi cu cât înainte nu este simplu această întrebare. Dar Biblia spune la început a fost cuvânt și la început acestui an hai să medităm puțin despre cuvânt. Și probabil te întreb, dar cum rămâne cu Estera? Suntem în Estera 3. Vom relua imediat după ce în această prima săptămână încercăm să vorbim de cuvântul lui Dumnezeu, să vedem anumite aspecte și mă rog că Dumnezeu să-mi dea înțelepciune să pot spune ceva care să ajute. Ca să putem folosi Scriptura ca sabia Duhului, ca să putem să ne apropiem de cuvântul lui Dumnezeu într-un mod în care cuvântul să aibă impact. De fapt, despre asta este vorba. Cuvântul să aibă impact asupra noastră, sau cuvântul să aibă impact atunci când noi îl rostim. Trebuie să avem o percepție corectă a ceea ce este Biblia și cuvântul lui Dumnezeu. Percepția noastră despre un lucru determină cum ne comportăm vis-a-vis de acest lucru. Sau, de exemplu, percepția ta despre o persoană va determina, de exemplu, cum te vei comporta când persoana respectivă este în preajmă. Chiar dacă uneori percepția noastră despre cineva sau despre un lucru nu este neapărat totdeauna informații corecte sau ceea ce este adevărat, totuși ce ne va influența este percepția noastră. Vrei să-ți dau un exemplu? Dacă atunci când eram student, m-am dus în vizită unii tineri din biserică făceau vizite la bătrâni și m-am dus cu ei. Odată am mers la o soră, eram câțiva tineri, dar sora respectivă era crispată. Da? Nu era în largul ei. De ce? Din cauza percepției ei. Eu m-am dus acolo și la ea și la ceilalți bătrâni să cântăm, să încurajăm, da? Dar ea avea o percepție despre mine.
care a băgat frica în ea. Și anume, ăsta e din Africa. Pe ei acolo mănâncă oameni. Și a fost teamă că probabil o să facă nu pomana porcului, dar pomana dânsei. Red când mă gândesc la povestea asta. În fine, dar percepția ei a făcut-o să nu se bucure, să-i fie teamă. Când am fost cu tine la ea și alte zi o tânără care era cu noi în grup a trecut să o salute că era în cartierul ei și atunci am aflat percepția ei. Îți dai seama că atunci, timp ce noi cântăm, nu a zis, mi-e frică de tine, nu. Dar asta a trăit. Și sora mea zice, știi, am trecut la sora respectivă, știi că i-a fost teamă când am fost, nu, dar de ce? Și mi-a povestit, a zis că tu ești în Africa, acolo oameni sunt canibali, există canibalism și așa mai departe. Okay. Nu o să spun aici ce i-am răspuns, bine, în glumă i-am răspuns, dar unii dintre voi știți. Dar am vrut să-ți dau această ilustrație între realitate și percepția. Eram acolo să o încurajez, să-i aduc o bucurie, dar percepția ei a făcut să fie prezența mea acolo care trebuia să o bucure, a speriat-o. Din cauza percepției. Vrei să te apropii de cuvântul lui Dumnezeu. Vrei să pot folosi în mod practic cuvântul lui Dumnezeu. Ca o sabie. Totul trebuie să înceapă de la percepție. De la percepție. De la percepție. Că până la urmă, Biblia la care te uiți, sau la care ne uităm, te uiți la o Biblie, la o carte. Poți să aveți o carte în care vei învăța despre Dumnezeu, despre creație, despre poporul evreu, despre planul lui de mântuire. Poți să aveți o carte care îți dau aceste informații. Dar de fapt Biblia e mai mult decât atât. Ziceam, e cuvântul lui Dumnezeu, da, este, da. De fapt, Biblia chiar este cuvântul lui Dumnezeu și o să-mi explic la ce mă refer. Multe lucruri care se văd reprezintă o realitate spirituală. Zic din nou, multe lucruri care le vedem reprezintă o realitate sau lucruri invizibile, lucruri spirituale. De exemplu, când te uiți în Vechiul Testament și te uiți când Dumnezeu vorbește cu Moise și zice, de fapt chiar o să citesc acest text trebuie să fie în Exod sau Deuteronom, dar imediat. Este în Exodul 25, versetul 40. Vezi să faci după chipul care ți s-a arătat pe munte. Vezi să faci după chipul care ți s-a arătat pe munte. Aici e vorba de cortul întâlnirii sau tabernaclu sau care Moise îl va construi după un model care i s-a arătat pe munte. Descoperim apoi despre Domnul Iisus că este marele nostru preot care a intrat în templu nu făcut de mâna unui om, dar de Dumnezeu. Deci cortul din pustie, așa cum era el, nu era neapărat
la fel de mare, de pompos, cum ar fi, de exemplu, templul care o să-l construiască Solomon după. Dar acea cortul întâlnirii reprezenta o realitate spirituală. Templul făcut de Dumnezeu El însuși. Deci vedeai un cort, dar nu era decât o reprezentare a unui alt cort, a unui alt templu nevăzut. Mieri care erau adus la templul respectiv erau niște mieri, dar reprezentau un lucru spiritual, un miel spiritual, mielul lui Dumnezeu. Și aș merge și să-ți da multe exemple de genul ăsta unde vezi un obiect fizic, dar care reprezintă ceva spiritual. O realitate spirituală. Scriptura, Biblia, reprezintă o realitate spirituală. De aceea, de fapt, Biblia este spirituală. O vezi fizic așa, da? Dar de fapt, ea este spirituală. Ce vedem noi fizic, hai să zic, e umbra dar unei realități spirituale și care? Unei entități spirituale, unei persoane care se numește Cuvântul lui Dumnezeu. La fel cum există acest cort care îl vedea poporul inclusiv, care reprezenta un cortul nefăcut de mâinile omenești, un cortul, să zic, invizibil. Cuvântul lui Dumnezeu care îl vedem fizic reprezintă o entitate care tot se numește Cuvântul lui Dumnezeu. Vreau să citesc un text, un alt text. Asta citim în Apocalipsa 19. Versetul 11. Apoi am văzut cerul deschis și iată că s-a arătat un cal alb. Cel ce sta pe el se cheamă Cel credincios și Cel adevărat. El judecă și se luptă cu dreptate. Ochii lui era ca para focului. Capul lui avea încununat, el avea încununat cu multe cununi împărățești și purta un nume scris pe care nimeni nu-l știe decât numai el singur. Dar parcă tocmai ni s-a spus cum se cheamă. Dar există un alt nume tainic care nimeni nu-l știe decât el singur. Aici sunt taine extraordinare în cartea Apocalipsei. Dar continuăm. Versetul 13. El era îmbrăcat. Apropo, doar o paranteză despre taina asta. Deci el are un nume care nimeni nu-l știe decât numai el singur. Adică mai devreme, în început Apocalipsei, va zice, unul din promisiuni, acelui care va birui, îi voi da o piatră albă și pe piatra respectiv, un nume care nimeni nu-l știe decât cel care îl primește. Oh, Seigneur! Deci, cei mântuiți sunt atributele care sunt ale Domnului, de acei mântuiți o să zic, la fel cum eu am asta. Și voi da acest lucru la cel biruitor. La fel cum am un nume care nimeni nu-l știe decât eu, la fel voi da acest atribut, această binecuvântare, această taină, această putere la cei care vor birui. Dar nu mă duc mai departe legat de asta, dar am închis paranteză. Ajungem la versetul 13. El era îmbrăcat cu o haină înmuiată în sânge. Numele lui este Cuvântul lui Dumnezeu. Numele lui este Cuvântul lui Dumnezeu. Tora, cum avem în Vechiul Testament, sau Biblia, avem și Tora, adică Vechiul și Noul Testament. Este doar o reprezentare fizică a unei realități invizibile. Noi numim Biblia această hârtie Cuvântul lui Dumnezeu și este. Dar de fapt este Cuvântul lui Dumnezeu pentru că reprezintă
acea persoană, acel credincios, cel adevărat. Și numele lui este cuvântul lui Dumnezeu. La început a fost cuvântul. Când Biblia zice la început a fost cuvântul, nu se referă la scriptura asta întiparită care o avem. Se referă tocmai la cu numele lui este cuvântul lui Dumnezeu. Biblia zice Dumnezeu a creat totul prin el și pentru el. Cuvântul lui Dumnezeu este o persoană, este o entitate, dacă vrei, este o realitate spirituală. Iar reprezentarea ei, sunt multe reprezentări, dar una din reprezentările ei pe pământ fizice este Biblia. Cuvântul lui Dumnezeu, care reprezintă adevărată cuvântul lui Dumnezeu. Și aici trebuie să existe un shift shift, nu știu dacă există cuvântul ăsta, cred că e mai mult englezesc, un shift în percepția noastră, că de fapt ținem Biblia, deschidem Biblia, o citim, dar scopul este să intrăm, prin ea să intrăm în legătură și în contact cu ceea ce ea reprezintă, adică acel numele lui este cuvântul lui Dumnezeu. Dar e un lucru care trebuie să se întâmple la percepția noastră. Nu pot folosi Scriptura, nu pot în mod practic să o folosesc ca sabia Duhului. Nu poate să aibă așa mult impact dacă pentru mine Biblia e doar, ok, ce au trăit credincioșii, au făcut niște cronici despre ce Dumnezeu a făcut și noi acum citim ce au trăit ei, ce a făcut Dumnezeu pentru ei și ce învățători au primit. Nu, e mai mult decât atât. Este, ce este? Asta o să începem mâine. Pentru că dacă încep cu asta acum, dar îți zic deja, este un element care ne ajută să fim în contact cu ceea ce reprezintă. Cuvântul lui Dumnezeu scris ne ajută să intrăm în contact cu acea persoană, care nu e o persoană, e Dumnezeu, a care nume este cuvântul lui Dumnezeu. Știi că nu pot intra în noi, cum să zic, în dimensiunea și în contextul în care suntem. Știi ca să intri în contact cu, să zic, invizibilul, cu spiritual, ai nevoie să treci printr-un suport fizic. Și mâine despre asta o să-ți demonstrez, dar trebuie înțeles asta. Percepția noastră, ce văd din această carte? Dar și acest principiu spiritual, ca să intri în contact cu invizibil, ai nevoie de un suport fizic. Și Biblia este un suport fizic. Dar nu este o carte de istorie spirituală. Nu. E suportul fizic pe care ne putem sprijini pentru a ne întâlni. Cel care este reprezentat în acel cuvânt al lui Dumnezeu. Când Domnul Iisus se întâlnește cu cei din acei doi ucenici care veneau de pe drumul Emaus, Biblia zice și a deschis scripturile și le-a explicat în legea, în proroci, tot ce era cu privire la el, dar de fapt cam totul era cu privire la el. Pentru că Biblia nu este decât suportul fizic, o reprezentare a unei realități care se numește și numele lui este cuvântul lui Dumnezeu. Când se întâmplă acest shift în percepția, această schimbare în percepția noastră, abordăm Scriptura în mod diferit. De fapt, când Domnul Iisus a început să le explice în legea, în proroci, tot ce era cu privire la el, ce a urmat imediat? Când au fost la masă, ochii lor s-au deschis și l-au recunoscut pe Iisus. Acest text este frumos. Îngăduie-mă un bonus. O să citesc asta și apoi vom încheia. În Luca 20,
Am început deja cu bonus când credeam că o să fiu scurt. Luca 20. Um, 20 verset, nu 20, ce spun, 24 chiar, dacă, așa, 24. Așa. Biblia spune așa, 24, versetul 25. De fapt, pot să citesc chiar că versetul 15. Ce frumos este Scriptura. Pe când vorba ei și se întrebau, Iisus s-a apropiat și mergea pe drum împreună cu ei. Dar ochii lor erau împiedicat să-L cunoască. Ochii lor erau împiedicat să-L cunoască. Cuvântul lui Dumnezeu, cel care se numește Cuvântul lui Dumnezeu, s-a întâlnit cu ei. Ei erau triști că s-a întâmplat acum 2 sau 3 zile. Domnul Iisus a fost pus pe cruce, a fost îngropat și sunt triști. El se întâlnește cu ei. Dar Biblia, ochii lor sunt împiedicați să-L cunoască. Apoi este au o conversație și la versetul 27 Biblia zice, și a început de la Moise și de la toți proroci și l-a tălcuit în toate scripturile ce era cu privire la el. Totul e cu privire la el. În Geneza, în Exod, e despre el. Acum, când el le tălcuiește, când Biblia zice l-a tălcuit, unde? În toate scripturile ce era cu privire la el și a început de la Moise, adică Tora, și de la toți proroci. Ce le explică? Ce era scris, ce aveau scris, Tora și proroci. A început să le explice despre ce este vorba. Folosește un suport fizic. Nu neapărat că aveau ei Tora acolo, dar Domnul Iisus cunoștea scripturile. Dar au uimit farisei, au zis, cum știi toate astea și n-ai învățat? De fapt, au zis, vreau să spună, n-ai învățat la noi, dar nu pentru că cineva n-a învățat la voi, nu înseamnă că nu a învățat. În fine, după ce la tălcuit asta, Biblia zice, când s-a apropiat de la satul, a vrut să meargă mai departe și a făcut, și a zis, rămâne cu noi. Verset 30. Pe când ședea la masă cu ei, a luat pâine și după ce a rosit binecuvântarea frântul și l-a dat-o, atunci li s-au deschis ochii și l-au cunoscut, dar el s-a făcut nevăzut dinaintea lor. Și au zis unul către altul, nu ne ardea inima în noi când ne vorba pe drum și ne deschidea scripturile. Deci, când Domnul Iisus le-a explicat fizic ce numim noi Biblia, nu Vechiul Testament, când a început să le explice că Vechiul Testament e despre el, ochii lor s-au deschis. Deci, reprezentarea fizică a cel care se numește Cuvântul lui Dumnezeu. Când au primit că este vorba despre el, următorul pas este că ochii lor s-au deschis și acum nu se uitau la Torah, dar se uitau la Cuvântul lui Dumnezeu în carne și oase. Bine, glorificat. Adică în trup. Când Domnul Iisus a înviat, a zis la ucenici, un duh n-are trup, dați-mi de mâncare, că ei nu credeau că el chiar a înviat cu trup. Dar un trup, bineînțeles, care nu mai moare. Deci, cuvântul scris l-a deschis când l-a fost explicat că este despre Iisus, l-a deschis ochii și l-au văzut pe Iisus. Asta este rolul Bibliei. Dacă Scriptura nu mă ajută să mi se deschide ochii, ca să mă întâlnesc cu cel despre care este Scriptura, undeva nu o folosesc corect. Sau percepția mea, abordarea mea nu este corectă. Că totul este despre Iisus.
Sau dacă citesc doar Biblia ca să am dezbateri teologice de genul câte îngeri pot să stea în vârful unui ac. Nu pentru asta este Biblia, ca să avem noi dezbateri teologice elevate. Nu. Scopul este să ne ochii noștri să se deschidă, să avem o experiență unde îl vedem pe acela care se numește. Numele lui este cuvântul lui Dumnezeu. Glenn, ok, te oprești aici, trebuia deja să te oprești acum 10 minute. Mă opresc aici și mâine continuăm să vorbim despre cuvântul lui Dumnezeu. La început a fost cuvântul, în acest început de săptămână, hai să vorbim de cuvântul și apoi vom relua. Știu că ți este probabil dor de Amanu, ți e dor de Mardoheu și Estera, dar vom continua. Vreau să închei cu rugăciune. Doamne, Tată, mulțumesc pentru cuvântul Tău, pentru că cuvântul Tău ne ajută la un moment dat să ni se deschide ochii și să-L vedem pe acela a care nume este cuvântul lui Dumnezeu. Ajută ca percepția noastră să se schimbe și cum ne apropiem de cuvântul Tău să fie cu percepția corectă. Avem în mâinile noastre, avem în aceste pagini, de fapt, o unealtă, un mediu prin care putem vedea și intra în contact cu acela care se numește. Numele Lui este cuvântul lui Dumnezeu. Ajută-ne. Avem nevoie de cuvântul lui Dumnezeu în viața noastră. Avem nevoie să ne întâlnim cu Cel care se numește cuvântul lui Dumnezeu. Ajută-ne. Amin.